Hai, dragă, pregătește aparatura, că filmăm imediat. Cu reportajul ăsta vreau să obținem cea mai mare audiență dintre toate posturile. Ești pregătit, John? Nu mă cheamă John. Sunt pregătit de o jumătate de oră. Tot aștept să strâni ce mă cheamă. Oh, scuze, dragă, credeam că te cheamă John. Nu ești tu John care filmează emisiuni culturale? Sunt Gheorghiță și filmăm împreună de o lună. În fiecare zi îți repet că John s-a specializat pe filmări de nunți și nu mai lucrează la noi. Oh, așadar ai lucrat până acum la nunți. Vai, ce coș mi-a ieșit! Nu se poate! O să-mi strice tot interviul, ce mă fac? Întotdeauna rezolv asta cu pudră. Dar hai să nu mai pierdem timp, că mai avem doar o oră până să predăm material. Nu te enerva, Johnny, termin imediat cu pudratul. Of, uite că arată mai bine. Ești gata, Johnny? Sunt Gheorghiță! Vai, ce arțăgos mi-au dat! Cum poți să faci televiziune cu cameraman de la anunț? 1, 2. Nu pot să cred! Ai uitat să pui beteală la microfon. Este o emisiune de Crăciun. Mi-am pus și căciula asta stupidă ca să fiu un tom cu evenimentele. Parcă era vorba să pui beteală la microfon. Dacă nu începem în 2 minute, eu plec la alte filmări. El n-ai spus nimic de beteală, ci de un clopoțel. Nu s-a aprobat cumpărarea lui, mai ales că putea să deterioreze sunetul. Mă rog, Johnny, tu ești specialistul. Vreau doar să arate mai deosebit, știi? Ca la Crăciun. E